Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele. Dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru că în fiecare vineri postez o rețetă nouă. De data asta vă propun un desert inedit, o combinație pe care eu nu am mai încercat-o până acum, negresă cu blat umed și cheesecake cu dovleac. Arată minunat, gustul e senzație, dar până să ajungem la rețetă, v-am promis că la începutul fiecarei luni o să vă arăt și dulcinele încercate de voi. Așa că nu uitați, dacă încercați vreun dulcinel de pe site sau de pe YouTube și vreți să vă mândriți cu el, aștept mesajele și imaginile voastre pe Instagram DM sau Facebook Messenger, iar eu îl voi posta în primul video al lunii următoare. Este absolut minunat când primesc imagini de la voi cu prăjituri făcute după rețetele propuse de mine. Mă bucur foarte mult, credeți-mă, îmi însteninează orice zi astfel de mesaje și îmi alimentează această pasiune pe care o am cu prăjiturile făcute în casă. Vă mulțumesc foarte mult că aveți încredere în ce vă propun eu și că îmi testați rețetele. Revenim la rețeta noastră de negresă. Facem prima dată blatul cu ciocolată. Am folosit 350 de grame de ciocolată, jumătate 50% cacao, jumătate 75% cacao. Voi puteți folosi de orice tip de ciocolată vă place. Am primit și ajutoare. S-au băgat în imagine, evident. Am rupt ciocolata în bucățele foarte mici, am pus-o într-un vas termorezistent și peste ea am adăugat unt. 200 de grame de unt, 80% grăsime, pe care le-am pus la microunde câte 15 secunde, am amestecat iarăși 15 secunde până când ciocolata arată așa, este foarte cremoasă și nu mai are bucățele de ciocolată netopite. Până se răcește ciocolata, ne ocupăm de crema de brânză. Am folosit 250 de grame de brânză dulce de vaci, am folosit o brânză cremoasă, nu vă recomand să folosiți brânză sfărămicioasă. 150 de grame de dovleac copt, pe acesta l-am copt anterior, deci l-aveam deja în frigider. 80 de grame de zahăr tos, un ou mediu și puțină scorțișoară. Eu adaug scorțișoară pentru că îmi place combinația cu dovleac, în combinație cu dovleac, dar e opțional, nu trebuie neapărat să folosiți. Și iarăși nu trebuie blender sau mixer de acesta, puteți să folosiți pur și simplu un tel în formă de pară. Crema de brânză cu dovleac arată așa, este foarte, foarte cremoasă, are un gust foarte, foarte bun, o să vedeți la sfârșit în combinație cu negresa, este genial, genial. Bun, lăsăm deoparte crema de brânză și ne ocupăm de negresă propriu-zis. Am folosit 3 ouă la temperatura camerei și le-am mixat cu zahăr brun. Am folosit 150 de grame de zahăr brun. Puteți folosi orice fel de zahăr brun sau zahăr alb dacă nu aveți zahăr brun, dar mie îmi place mai mult gustul de caramel al acestui zahăr. Am folosit puțină sare și zahăr vanilat și l-am mixat bine, bine, bine până când ouăle și-au triplat volumul. În spuma de ou am încorporat ciocolata topită. Am încorporat-o treptat, am dat mixerul la cea mai mică treaptă și am turnat în fir foarte subțire ciocolata topită. Îmi place foarte mult cum arată acest aluat de negresă. Este un aluat foarte fluid, nu se compară cu altă prăjitură pentru că nu vrem aer, nu vrem să aibă bule înăuntru, trebuie să fie un aluat umed. Peste această compoziție vom adăuga 130 de grame de făină și o linguriță de praf de copt. În mod normal, dacă facem negresă fără umplutură, praful de copt nu este necesar, dar acum pentru că vom pune și umplutură care e destul de umedă, ne trebuie un pic de praf de copt. Am folosit o tavă de 23 pe 35 de centimetri pe care am uns-o cu unt și am pus hârtie de copt. Am văzut în comentarii că mă întrebați de ce pui unt, de ce trebuie să ungi tava cu unt și să pui hârtie. Mi se pare că așa stă cel mai bine hârtia în tavă, fără să o tai într-o formă anume și fără să mă enervez. Dacă aveți alte metode, scrieți-mi în comentarii.
Bun. În tavă am pus două treimi din compoziția de aluat de negresă și am întins-o bine pe toată suprafața tăvii, să fie cât mai nivelată. Peste aluatul de negresă am pus crema de brânză cu dovleac și am întins-o și pe ea bine pe toată suprafața tăvii. Peste crema de brânză cu dovleac am pus restul de aluat de negresă și cu ajutorul unei lingurițe am creat tot felul de forme pe la suprafața prăjiturii. După cum vedeți, eu doar mă joc cu lingurița la suprafața prăjiturii, nu trebuie să le amestecați foarte tare aceste straturi. Prăjitura se dă la cuptor la 160 de grade Celsius cu ventilație sau la 180 de grade în cazul în care folosiți un cuptor fără ventilație, un cuptor clasic. Ce vă recomand este să nu țineți prăjitura mai mult de 40 de minute, pentru că altfel blatul nu va mai fi umed. 35-40 de minute ar fi maximul de timp care este necesar pentru a coace prăjitura. Cam atât am avut de spus. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit până la final. Ne vedem și pe rețelele de socializare. Mă găsiți pe Facebook ca și Dulciuri ca la Oana Acasă, pe Instagram ca și Oana Dulcinele și până la următorul dulcinel de aici, de pe canalul de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate. Pupici!